Să-l găsim pe n natural știind la punctul A că 2n plus 1 îl divide pe 3n plus 5, 2n plus 1 îl divide de asemenea și pe 2n plus 1, îl divide și pe 3n plus 5, nu o să mai trec parantezele de aici încolo, deși ele trebuie trecute din rapiditate. 2n plus 1 divide diferența lor, 3n minus 2n, n, 5 minus 1, 4. De asemenea, 2n plus 1 îl divide pe 2n plus 1, înseamnă că divide și diferența lor, adică 2n plus 1 îl divide pe n, 1 minus 4 minus 3. De asemenea, 2n plus 1 îl divide și pe n plus 4, de aici 2n plus 1 divide diferența lor, n minus n 0, 4 minus minus 4 plus 3, 7, de unde 2n plus 1 aparține divizorilor lui 7, adică 1 și 7. Și avem odată 2n plus 1 egal cu 1 și n este 0 și 2n plus 1 egal cu 7 rezultă n egal cu 3. Pentru punctul A, pentru punctul B, știm că n plus 3 îl divide pe n pătrat plus 6n plus 17, dar n plus 3 îl divide și pe n plus 3 la pătrat, adică n plus 3 îl divide pe n pătrat conform cu binomul 6n plus 9, 2ab plus b pătrat. Cum spunea exercițiul, n plus 3 îl divide și pe n pătrat plus 6n plus 17, deci de aici rezultă că n plus 3 divide diferența lor. N pătrat minus n pătrat se duc, 6n minus 6n, 17 minus 9, 8. De unde rezultă că n plus 3 aparține mulțimii divizorilor lui 8 naturali, 1, 2, 4 și 8. Egalăm n plus 3 pe rând cu 1, cu 2, cu 4 și cu 8 și obținem doar numerele naturale. După cum puteți observa, n plus 3 natural nu are soluții, la fel la n plus 3 egal cu 2, la n plus 3 egal cu 4 obținem n egal cu 1 și la n plus 3 egal cu 8 obțin n egal cu 4, adică cele două soluții valori pentru n natural.